Ok, v-aș ruga să aveți microfoanele date pe mut, să putem prezenta proiectul. Avem în seara aceasta un proiect, așa cum am anunțat de câteva zile, pe comunitatea Cryptopedia. Găzduim un AMA, adică un Ask Me Anything, sau în românește întreabă-mă orice, despre un proiect românesc cu potențial uriaș. E vorba de Clepart, proiect care va încerca să aducă tehnologia blockchain și cripto pe piața de media și entertainment. Pentru prima dată în istorie, fanii pot deveni acum parteneri cu vedetele, artiștii, creatorii, poeții sau gamerii lor preferați. Câștigul poate fi reciproc în ecosistemul Clepart. Îi avem ca oaspeți pe colegii noștri de la Clepart, Adrian Stratulat, și de la Herity, Alex Macovei, pe care îi rog să preia inițiativa și să ne prezinte mai multe info despre acest proiect. Nu înainte de a mai face eu câteva lămuriri. Pe noi, ca potențiali investitori, ceea ce ne interesează este să investim într-un proiect de viitor, în fază incipientă, un proiect cu un token utility. Da, mă auziți? Da, continuă. Așa, că a intervenit cineva și nu știam dacă am fost oprit intenționat sau... Nu, cred că nu era pe mut. Ok, ziceam așa că pe noi, ca potențial investitori, ceea ce ne interesează este să investim într-un proiect de viitor, în fază incipientă, un proiect cu un token utility și o comunitate care să susțină acest proiect. Să nu uităm faptul că cei de la Herity oferă pentru această sesiune de AMA premii în token HER, așa cum a fost anunțat, premii în valoare de $150, acordate pentru cele mai bune întrebări. Deci vă rog frumos să fiți atenți un pic la ceea ce se prezintă în această seară și să prezentați întrebările de rigoare, dacă aveți nelămuriri sau ce vă interesează despre acest proiect. Cam atât din partea Cryptopedia, susținutul Dan, Acaconces și Andrei, colegul meu, Wikisiki99, vom fi moderatori acestei emisiuni. O să dăm legătura colegului Adrian să ne expună proiectul, să vedem despre ce este vorba mai departe, de la ce ne putem aștepta de la Clepart. Salutare, în primul rând, mulțumesc mult de invitație. Este o onoare să fiu aici pe Cryptopedia. Sunt în lumea cripto de mai mult de 7-8 ani, ca om de, să spunem, de construcție de produs de 5 ani de zile și am auzit multe despre comunitatea Cryptopedia. Este una dintre cele mai bine, să spunem, poziționate comunități de cunoscători din zona cripto și chiar mă aștept să fie întrebări peste media dificultății dintr-un AMA și chiar le aștept cu mare drag. Pentru că suntem un proiect transparent. Noi de la început ne-am poziționat ca un proiect și fully compliant din punct de vedere legal, dar și transparent din punct de vedere al comunicării și de asta suntem și aici ca să vă prezentăm mai multe despre cine este și ce facem. Clepart, pe scurt, este o platformă de crowdfunding pentru artiști și creatori de conținut, dar poate la fel de bine să fie văzut ca un fel de casă de producție descentralizată, pentru că ce se întâmplă în realitate este că fanii și investitorii care cred într-un artist sau într-un creator de conținut au posibilitatea să investească în el sau în ea sau în ei, să le devină parteneri din punct de vedere al creației și după ce piesa este produsă, distribuită și începe să producă venituri, să se bucure de redevențele pe care le primesc ca urmare a acestor acțiuni investiționale. Pe scurt, asta este Clepartul, dar în spate și din punct de vedere al componentei de business și talent acquisition și din punct de vedere al tehnologiei este mult de discutat și sunt sigur că o să fie întrebări foarte complexe. Ok, mulțumim și noi de aprecieri. Dacă sunt colegi în comunitate care au ceva de întrebat la acest nivel de informație, dacă nu, o să trecem mai departe în scurt timp. Să așteptăm puțin să vedem dacă sunt ceva întrebări. Bună, Adrian. Poți să ne vorbești, te rog, despre monetizare? Cum se monetizează piesele? Cum vin banii înapoi la investitori? Păi depinde foarte mult de tipul de operă care se pune pe Clepart. Artiștii pot să vină să facă fundraising pentru mai multe tipuri de creații
Noi, datorită, să spunem, profilului cofondatorilor, avem foarte mulți artiști din zona de muzică, pentru că în echipă, deci eu sunt pe partea de blockchain, dezvoltare de produs tokenomic, strategie, și am plăcerea să am în echipă colegi cu 20-30 de ani de experiență pe piața muzicală. Și dacă intrați pe cleapart.com o să vedeți că avem nume foarte grele din zona de muzică care au semnat cu noi și se pregătesc să pună, să zicem, dropuri, adică să pornească proiecte de crowdfunding pentru proiecte de ale lor. La muzică e relativ simplu. Se poate face monetizarea din zona de digital streaming, adică YouTube, Spotify, și aici fiecare platformă are propriile sale calcule, dar nu este nimic ocult, în toată povestea este relativ straightforward. Și pe partea de publishing se pot colecta rapoartele de la organismele care sunt pe respectiva parte de publishing. All in all, noi ca companie avem transparență totală din punct de vedere al sumelor pe care artistul le produce cu respectiva piesă, fie că discutăm de monetizare din publishing sau cu monetizare din digital. Și după ce primim sumele respective în fiat, noi cu market maker-ul nostru intrăm în piață, cumpărăm CLP și îl redistribuim către cei care dețin tokenul acesta, care reprezintă, să spunem, forma de tokenizare a operei, și anume RST-ul. RST vine de la Royalty Share Token, este un standard pe care noi l-am inventat in-house, încercând oarecum să trecem peste limitările pe care un ERC-721, adică un NFT, le are, și am inventat RST-ul. Revenind, oamenii o să primească per fiecare RST, direct proporțional cu cât la sută dețin din cât s-a tokenizat din melodie, o să primească reward-ul în CLP. În momentul acela o să aibă evident oportunitatea să îl păstreze, să-l stake-uiască CLP-ul, să investească în alte proiecte sau evident să-l scoată și să-l lichideze. Nu există nicio limitare din punctul ăsta de vedere. Și Adrian, cum vreți să rezolvați problema asta de transparență? Adică, poate unii useri nu au încredere 100% în artist sau vor să fie dacă totul este super legit și își primesc partea corectă din royalties. E o întrebare foarte bună și e o întrebare cât se poate de normală și chiar mă miram dacă nu o primeam azi. Sunt 4 metode prin care rezolvăm asta. Prima, evident, în prima fază, artiștii pe care îi onboardăm în prima fază sunt artiști unde există deja o relație de încredere între noi și ei. Evident, asta este cea mai laxă și mai neinteresantă formă pentru oameni care zic ok, și dacă aveți voi încredere între voi, nu contează. Dar ăsta cu siguranță este un factorul de încredere. Al doilea factor este evident factorul legal și aici intrăm în zona unde nu mai te joci. Avocații cu care lucrăm sunt oameni cu experiență de 25-30 de ani în ceea ce privește gestionarea din punct de vedere legal a drepturilor de autor. Cunosc all the loops and holes din punctul ăsta de vedere. Și componenta legală va fi cu siguranță una foarte bine pusă la punct. Toți artiștii care doresc măcar să intre pe platformă, încă de dinainte de a fi acceptat din punct de vedere tehnic, ei vor trebui să aibă un contract semnat cu entitatea care este făcut de specialiști în domeniu. După care creștem dificultatea încă un anumit nivel. Cu ceva care s-ar putea să pară că, hei, asta trebuia să fie mai la început, nu, e bine aici din punct de vedere, să spunem, importanței. Și anume reputația artiștilor. Un artist precum Smiley din rosterul nostru sau Connector sau Laura nu cred că își permite un risc reputațional cu un scandal public în cazul în care se demonstrează că nu au raportat corect în fața întregii sale comunități. Ar fi de departe o miză pentru mulți dintre ei mult prea mică ca să-și distrugă cariera. Adică vă dați seama ce scandal ar putea să iasă dacă se dovedește un asemenea lucru. Și ajungem la pasul 4 sau pilonul numărul 4 de asigurare, care e componenta poate cea mai interesantă. Noi avem în Board of Advisors pe vicepreședintele de produs de la UiPath. Avem această onoare. Și avem in place o colaborare cu cei de la UiPath, prin care ne dorim împreună să dezvoltăm, ăsta este dezideratul colaborării, un sistem automatizat de preluare a fluxurilor și de date și de bani. Asta înseamnă că o să putem să interogăm automat toate conturile de pe care se face monetizarea, să procesăm automat tranzacții și în punctul acela orice dubiu, fie că e vorba de aspecte legale, fie că e vorba de reputație, dispare. Adică sunt construite una peste alta layere de protecție peste layere de protecție
și în momentul acesta, sincer să fie bypassate toate cele 4 layere, mi se pare extrem de puțin probabil. Da, se pare că da, sunteți foarte pregătiți pentru chestia asta. Și o să aveți și vreun audit, ceva, sau trebuie să vă credem pe cuvânt că raportați exact așa cum e? O să avem și un audit. Din păcate nu pot să spun încă public despre cine este vorba, dar pot să vă spun că este vorba de un Big Four și o să fim prima companie cripto din zona asta Europei care are un audit Big Four. Deci o să aveți și asta, auditul public, va fi prezentat. Da, asta nu l-am considerat, să spunem, un al 5-lea layer de protecție, pentru că asta nu este vorba de ce încredere avem în artiști, ci ce încredere avem în compania noastră. Vin mână în mână din partea ei. Vin mână în mână, da, corect. O să avem și un audit. Foarte, foarte bine. Salutare! Am și o întrebare. Sigur. Legată de artiști, este semnat direct cu artistul sau este semnat cu casa de producție de unde face parte artistul? Este semnat ori cu artistul, ori cu managerul artistului. Foarte multe detalii legate de caz la caz nu pot să vă zic, pentru că noi în interiorul Clapart suntem împărțiți în departamente și nu m-am ocupat eu personal de semnare, dar este ori artistul, ori managerul artistului. Deci este relevant. Sunt cazuri în care pentru anumite melodii, artiștii dețin doar o mică parte, poate fi o bună parte sau o mai mică parte din melodia respectivă. Poate că fix din unghiul ăla vine întrebarea. Ei vor putea să tokenizeze doar ce dețin ei pe persoană fizică. Și ce procent dețin ei din profitul de pe urma unei piese, să spunem? Variază foarte mult de la artist la artist și variază în funcție dacă este digital, dacă este publishing, însă va fi transparență totală. Există un câmp special în aplicația noastră unde ei declară cât dețin fiecare. Astfel, în momentul în care el vine și spune, hei, eu dețin 30% din drepturile de digital pe melodia asta și adițional mai dețin și, 50% din drepturile de publishing tot pe melodia respectivă. Și din drepturile astea eu tokenizez jumătate, adică 15% dintr-o parte și 25% din partea cealaltă. Și asta este, dau un exemplu mai complex, s-ar putea majoritatea să fie mult mai simplă, să fie doar, hei, dețin 30% din melodia asta și pun la bătaie jumătate, vă dau 15% din ea. Și lucrurile sunt cât se poate de transparente și de clare. Și ca să fie și mai simplu, o să fie și niște sisteme de calcule automat pe site ca să nu te apuci tu să faci calcule. Ok. Digitale. Poftim? Ce înseamnă drepturi digitale? Nu e vorba de drepturi digitale, e vorba de felul în care se produce monetizarea. Adică o piesă poate să fie monetizată în mai multe feluri. Poate să fie monetizată, cum am spus și la început, pe platformele de streaming, sau pe partea de publishing, aici discutăm de difuzare la radio, difuzare la TV, unde există organisme care colectează respectivele drepturi de publishing, se fac rapoarte periodice și rapoartele respective o să le primim și noi pe respectiva melodie ca să vedem exact cât au primit. Deci este vorba de felul în care se monetizează pe diverse revenue streams muzica. Focusul la noi o să fie cel mai probabil pe zona de digital, din mai multe motive. Unul la mână că este mai simplu de automatizat partea asta și doi la mână pentru că viitorul este streaming-ul. Ultimul raport al industriei muzicale este o entitate din Statele Unite care face un Global Music Market Review și datele de pe 21 arată că 65% din dimensiunea pieței internaționale de muzică este streaming. Da, ăsta pare să fie trendul de viitor, oricum este și actual și din ce în ce mai cei mai mulți artiști se orientează și către partea asta de streaming. Vrei să vorbim puțin de proiect și cum am înțeles că acum aveți o rundă de pre-sale pe Herity? Da, o să las pe colegul de la Herity să vorbească mai multe despre asta, dar acum din întâmplare am văzut, mă uitam la voi pe canal, pe Cryptopedia în paralel și am văzut o întrebare la care nu pot să nu răspund. Cineva a întrebat mai în glumă, mai în serios, dacă tăiem chitanță. Partea amuzantă, da, chiar tăiem chitanțe și la vânzarea de tokeni și la tot ce înseamnă facturare în relație cu artiștii și toate fluxurile. Dacă suntem fully compliant, și că s-ar putea să pară un pic ciudat, pentru că în lumea Web3 și în lumea cripto lucrurile sunt un pic mai gri, dar noi din punct de vedere al companiei noastre lucrăm fully legal
cu safturi, cu inclusiv facturi. Mă rog, nu chitanță, e factură. Chitanță înseamnă că primești cash. Uite, mai e o întrebare. Te rog. Din punct de vedere al investitorilor privați sau fondatorilor, Răzvan Munteanu face cumva parte din proiectul acesta? Nu. Nu are niciun fel de influență în spate sau... Nici nu am discutat cu domnul Munteanu. Știu foarte bine cine e domnul Munteanu pentru că sunt în industrie de multă vreme, dar nici măcar nu am discutat cu dumnealui. Avea și el o idee ceva de genul acesta și mă gândeam că a ieșit cu altcineva în față. Am auzit, nu vreau să sun niciun fel rău pentru nimeni, respect toți oamenii care au făcut ceva în industria asta, dar am auzit de foarte multe ori chestia asta, că aveam și o idee asta. Contează execuția, de la idee la execuție, din păcate, e un pas absolut imens. Întotdeauna. Mersi. Dacă aș putea să intervin și eu puțin, să răspund domnului Andrei pe partea asta cu ideea. Bună seara tuturor, sunt Alexandru Cărbunariu din partea Herity. Știu că mulțumim Andrei pentru EMA, merge super până acum. Spunea domnul Adrian ceva cu privire la idee. Primul call care l-am avut eu cu dumnealui, i-am spus, domnul Adrian, mi-a furat ideea. Și după aia, după ce mi-a explicat, mi-am dat seama dacă implementam o astfel de idee, nu aveam nicio șansă. Dacă vă uitați pe site-ul celor de la Clapart, veți înțelege de ce. Este, dacă nu mă înșel, una dintre cele mai mari echipe de cripto din țară și merg mai departe și spun chiar din Europa. Vedem acolo pe site oameni care au lucrat în industria muzicală nu un an, doi, ci zeci de ani. Ei au adus, cum ar veni, muzica la noi în țară. Partenerii gen UiPath, partenerii domnul Macovei, CEO de la Herity, a văzut acolo niște cabinete de avocatură pe IP, Intellectual Property. Deci ideea mea mi-a fost și rușine după ce am vorbit cu Adrian să-i fi spus am și o idee de asta. Până la urmă e doar o idee, domnilor, și atât. Dacă nu facem nimic, rămâne idee și ne oferă alții. Dar dumnealor au luat ideea asta și au adus-o la un alt nivel. Cu privire la ce a întrebat Andrei, da, proiectul Clapart are pre-sale în acest moment. Totuși, prin Herity Network există șansa și posibilitatea ca oameni simpli ca noi să achiziționeze la cel mai mic preț posibil. Mai bine spus, cine are $50,000, da, poate să intre pe pre-sale-ul Clapart și primește oarecum același discount. Poate nu chiar atât de mare, dar primește un discount. Noi, cei de la Herity, vrem să oferim șansa oamenilor normal ca noi, care nu sunt milionari sau bogați, și să ne permitem 50.000. Andrei, tu îți permiți 50.000? Eu nu am. Tu ai? Retail-ul de zi cu zi. Da. Exact. Și oferim șansa acestor investitori, bineînțeles, trebuie să dețină tokenul HER în proporție de undeva la 8-10%, pe care îl pot vinde după aia, deci no strings attached, nicio problemă. Și deci pot să achiziționeze tokenul HER, investesc în Clapart, apoi pot să vândă HER-ul. Exact. Exact. Va fi la un sale fee de 8%, apropo. Deci dacă ar fi să-i zicem așa, investiție de $1.000, dom'le, vreau să cumpăr de $1.000 Clapart, investesc undeva la vreo $80 Herity token, după aia îi vând și după ce am vândut, din selfie pierd undeva, cât să fie, undeva la $6, more or less. Deci eu de fapt pierd $6 dacă e să vând tokenul HER din selfie. O sumă infimă raportată la $1.000 investită și, bineînțeles, discountul acesta impresionant de 50%, aproximativ jumate. Un om care are $100 și investește pe Clapart acum plătește undeva la 0,25 de cenți. Sper să nu greșesc. Prin Herity ia la 13 cenți. Deci aproximativ 50%. Deci o foarte bună oportunitate pentru retail de a investi în Clapart, care la mie personal mi-a atras atenția și chiar sunt impresionat de ce vor să facă și chiar le țin pumnii și sper să reușească și să nu fie hiccups pe parcurs. Și da, și din cauza asta și noi am acceptat să prezentăm Clapart-ul pe comunitatea noastră, pentru că până la urmă este cel mai bun preț și da, nu e o oportunitate de ratat. De fapt, aici, Andrei, două oportunități. Unul, e vorba de pricing-ul ăsta de 50%. Și al doua este oportunitatea proiectului în sine, pentru că
Gândiți-vă, acum știam că a spus domnul Adrian, doar ambasadorii domnilor și doamnelor au o expunere de peste 50 de milioane de oameni. Mai bine spus, 50 de milioane de oameni, they follow them, știi? Dar ei au 200 de artiști și acești 50 de milioane vor fi mult mai mulți. Eu sper să nu greșesc și sper să nu vorbesc prostii, nu vreau să fac upsell sau ceva de genul, dar s-ar putea să fie cel mai marketat proiect cripto de până acum din țară, posibil să se lupte chiar și cu Elrondul la expunere. Posibil. Acum nu vreau să zic, dar... Decât mulțumesc foarte mult pentru cuvintele extraordinar de frumoase și mă onorează și pe mine și pe întreg proiectul. Vreau să mai spun un mic trivia fact despre unul dintre cofondatorii noștri, Radu Fornea, care este Chief of Operations la noi. El în 1996, la cred că 2 sau 3 zile după ce a ieșit legea care permitea din punct de vedere legal să faci casete, el a fost primul care a scos o casetă după comunism, casetă din asta de muzică. Wow. Da, primul din România și a lansat după aia o generație întreagă. Știu că mă uitam acum câteva zile, deși lucrez cu el de un an jumătate. Acum câteva zile am avut ocazia să mă uit în detaliu pe CV-ul lui și recunosc că nici eu nu știam cât de multe chestii a putut să facă. Jumătate din muzica anilor 90 și 2000 pe care o știți din România e lansată de către Radu Fornea. Da, aveți un pedigree impresionant, dacă pot să zic asta, adică am mai zis-o și ăsta e adevărul până la urmă. Și da, chiar cred că o să faceți o figură frumoasă. Mulțumim mult! Mai aveam o întrebare pe care vreau să vă pun și apoi putem să luăm niște întrebări de la comunitate. Chiar am văzut că s-au scris câteva întrebări foarte interesante în chat. Scuze că te întreb. Nici o problemă, să te pregătești pentru ele. Sunt pregătit. Zi-ne puțin, deci acum urmează să aveți sale-ul, când preconizați că veți închide ruda de finanțare și puteți să emiteți tokenul pentru public? Când vor începe emisiile pentru public? Și bine, dacă vorbim și puțin despre listări, dacă ce aveți în plan pentru chestia asta. Mi-ai dat temă, mi le-am notat. Hai să iau așa, step by step. În primul rând, tokenul este deja emis, și că toată lumea întreabă de when is TGE. TGE a fost deja pe 26 aprilie, dar nu este niciun token unvested sau care să nu fie locked în circulație. Adică s-au distribuit tokeni, dar nu sunt decât locked. Noi am luat foarte în serios componenta asta de vesting și de cliff. Echipa are un cliff de 12 luni, sunt locked frumos din smart contract. Și după aia avem vesting de încă 12 luni cu o emisie de 8% pe lună, adică în total o să avem 100% unvested în încă un an, adică în total 2 ani de zile de la momentul respectiv. La fel și toți cei care au fost investitori privați și primii noștri ambasadori în proiect. Acum, în legătură cu cei din runda de pre-sale care este ongoing la noi pe site și la Herity, se aplică același regim și aici discutăm de un vesting de 6 luni de zile. Și pentru listare noi vrem să facem concomitent listarea cu lansarea produsului. Lansarea produsului să fie la final de octombrie. Să știi cum e, în software development mai bine îți iei câteva zile și zici ok, nu e finalul octombrie, ci începutul noiembrie. Bineînțeles. Da, nu, o să fie Q4, ce mai probabil finalul octombrie, dacă nu începutul noiembrie cel târziu. O să anunțăm data exactă când avem claritate 100%. Și în momentul respectiv noi o să mai sincronizăm cu 2 evenimente foarte importante din punct de vedere al funcționării întregului ecosistem. 1, listare pe CEX și pe DEX. DEX e simplu, că suntem pe BNB Chain, o să fie PancakeSwap. Trebuie doar să mai stabilim dimensiunea pool-ului de lichiditate. Și 2 la mână pe partea de CEX, suntem în discuții cu 3 CEX-uri din top 10, din păcate nu pot să zic care. Pot să zic ca să nu pară umflată, e mai de la finalul topului 10. Da, adică nu zicem acum Binance și Coinbase și... Nu, în niciun caz Binance și Coinbase. Momentan, cel puțin cine știe pe viitor. Momentan. Nu vreau să vând pielea ursului din pădure. Și dacă nu o să fie asta din top 10, cu siguranță mai avem discuții cu încă 2 din top 20. Deci o să fie cel puțin un CEX
din top 20 și PancakeSwap la final de octombrie și o să se sincronizeze cu lansarea produsului și cu dropurile artiștilor. Foarte important, pentru că dropurile artiștilor sunt până la urmă activitate economică, este inima care bate din punct de vedere economic a platformei, a aplicației mobile, tehnic vorbind că este mobile experience. Deci voi în Q4 o să aveți și platforma ready și o să aveți și listările pe exchange și o să fie cam în același timp. Da. Deci platforma va fi operațională, artiștii vor putea să-și facă deja raise-urile pentru proiectele artistice pe care vor să le dezvolte prin platforma voastră. Și în afară de o mică componentă de back office care era necesară să fie pe web, aplicația în sine e totul mobile, e totul nativ, sunt dezvoltat separat în iOS și în Android. Nu vreau să intru în prea multe detalii tehnice care poate să plictisească pe o parte dintre colegi, dar suntem destul de mândri cu ce iese și pot să vă zic că așa ca feel, ca experiență, ca user experience, o să fie un fel de combinație între TikTok și un wallet de cripto. Adică o să ai partea asta de excitement, să vezi cum a mai crescut, cum a mai scăzut. Și o să ai fundraiser-urile, evident, și wallet-ul și o să vezi ce yield-uri ai mai obținut de la respectivul artist. Și o să ai și componenta asta de discovery în funcție de ce gen de muzică îți place, ce alte interese ai. Deci care să fie ca un fel de dashboard unde poți să vezi toate detaliile astea. Exact. Da. Bine, o să ai mai multe componente. Cred că experiența principală o să fie un fel de feed. Feed cu fundraiser-uri și cu artiștii respectivi care pun respectivele fundraiser-uri. Încetul cu încetul, nu de la început, dar încetul cu încetul o să-i dăm o dimensiune socială din ce în ce mai mare. Pentru că vrem să ținem oamenii activi, comunitatea să devină din ce în ce mai implicată prin diverse funcționalități și mergem în direcția asta. Până la urmă, comunitatea e inima unui proiect și, bineînțeles, contează foarte mult și pentru artiștii implicați în. Exact. Până la urmă despre asta este vorba. Mai am o întrebare și apoi putem să luăm niște întrebări din comunitate. Cum produce compania voastră bani? Adică pe ce vă bazați? Vă bazați doar pe token sale și atât? Sau cum? Nu. Modelul este unul destul de simplu. Sunt două metode de monetizare și momentan doar aceste două. Și anume, o să avem un financing fee de 5% din suma pe care o atrage artistul, adică artistul să zicem că face un fundraise de 100.000, 5% merge către companie. Chiar în anumite condiții speciale poate să scadă la 4%, avem niște programe premium, deci 4-5%. Și din al doilea release al produsului, nu din primul, care va avea loc undeva în ianuarie anul viitor, o să dăm drumul la o piață internă de tranzacționare între tokeni. Adică la început poți doar să cumperi și să te bucuri de ce redevențe, de ce royalties îți aduce și peste 3 luni de zile o să avem o variantă în care o să poți să faci swap între tokenii lui Smiley cu tokenii lui Connector dacă nu-ți mai place ce randament are Smiley. Deci vrei. Poți să-ți vinzi participația. Da, vei putea. Și vrem să aducem din ce mai multe funcționalități care dinamizează genul ăsta de experiență a la exchange, a la stock markets, ca să fac așa o paralelă. O să fie o piață de. Noi considerăm că este un fel de piață de apreciere artistică, art appraisal market, foarte lichidă și unde să poți să tranzacționezi tokeni nu doar între artiști din aceeași categorie, gen muzicieni pe muzicieni. De exemplu, o să poți să dai tokenul unui creator de NFT-uri pe tokenul unui muzician și după aia poți să schimbi pe unui pictor. Da, foarte tare. Deci, practic, este un secondary market pentru aceste royalties tokens pe care o să le emiteți pentru fiecare asset pe care a fost foarte tare. Exact, finanțat. Deci, practic, voi o să luați și comisioane din acest secondary market plus comisioanele din raise-ul artiștilor. Da, comisionul, deci cât luăm noi din secondary market este doar un 1 sau 1,5%. Mi se pare mai mult decât decent. Și aici e o parte foarte, foarte interesantă. Adițional față de cât luăm noi, 1,5% se arde la tranzacționare.
Variază. Poate fi 1,5 sau poate fi 1, din nou în funcție de niște pachete premium pe care poți să le achiziționezi și să ai un transaction fee mai mic. Dar logica este aceeași. Jumătate din valoarea fiului de tranzacționare de 2 sau de 3% se arde. Asta ce înseamnă? Înseamnă presiune deflaționară continuă pe token și a complementat de staking-ul destul de, aș spune eu, chiar darnic. Și faptul că noi în mod continuu cumpărăm câlăpât din piață ca să distribuim redevențele, all in all, tokenomics-ul ăsta l-am împachetat, eu am așteptări să fie destul de agresiv pe apreciere, pentru că ținem destul de puternic frâna pe ce înseamnă supply în piață, sell pressure și pe de altă parte încercăm să stimulăm buy pressure cu economia reală care intră în proiect. Da, mă bucur că ești din domeniu și că ați luat toate chestiile astea în calcul, care bineînțeles sunt esențiale pentru proiect cripto și da, din păcate nu toate proiectele le iau în calcul când lansează un proiect, mai ales pe blockchain. Tokenomics-ul, dacă nu ți este tokenomics-ul, tot proiectul poate fi oricât de bun ar fi el, că se duce în cap. Corect. Dacă are cineva niște întrebări, putem să le luăm aici pe voce, apoi putem să trecem la cele de pe chat și... Salut, așa că o întrebare. Aveți niște proiecții în legătură cu, să zicem, income-ul sau, mă rog, ceva de genul ăsta? Îmi dau seama că e cam improprie întrebarea, dar sunt curios. Avem ceva, un început de proiecție, nu avem ceva cât se poate de bătut în cuie. De ce? Pentru că actualmente, chiar în momentul ăsta, colegii care se ocupă de relația cu artiștii plănuiesc împreună cu artiștii ce să pună, când să pună și cât își propun să ceară pentru respectivul fundraise. Și acolo se aplică singura metodă de monetizare pe care momentan o avem și anume fundraise fee, financing fee. Deci, noi ne propunem așa de principiu general, să spunem la modul ideal, țintim undeva la 2 milioane valoarea fundraise-urilor pe care să le avem în următoarea, estimez eu, 1-2 luni. Și valoarea, să spunem, minimă acceptată este cam de 1 milion. Deci undeva între 1 și 2 milioane ne propunem să vină artiștii cu valoarea asta către comunități ca să facă fundraise pe operele lor. Și asta ar însemna că dacă noi luăm 5%, atunci ar fi un income estimativ de 50-100 de mii pe următoarele 2-3 luni de zile. Asta ar fi doar profitul? Nu, asta ar fi un fee. Până la urmă, fee-ul ăsta se duce în costurile operaționale ale companiei. Adică nu pot să spun că este un profit, în niciun caz nu pot să spun că este un profit. E un revenue, e un venit. E un stream de revenue, din care se extrag se scad toate costurile de... Exact. Whatever. Ok, mersi. Aș mai avea încă o întrebare totuși. Aveți planuri să lucrați cu artiști internaționali? Da, deja lucrăm cu artiști internaționali. Noi am avut o strategie un pic diferită pe partea de expansiune. În general, toată lumea când pornește dintr-o țară mai, cum suntem noi, România, nu suntem chiar în inima civilizației vestice. După aia toată lumea se duce, ok, hai, when I go global înseamnă Statele Unite sau Vestul Europei. Noi am mers pe niște nișe în creștere spectaculoase care sunt neacoperite și unde e o nevoie foarte mare. Am mers pe Turcia, unde am fost primiți cu foarte mult entuziasm și, deși nu pot să spun acum cu nume și prenume, pot să vă zic că avem ceva în lucru, un proiect foarte mare cu niște artiști turci. Și de asemenea pe America Latină, unde iarăși avem niște contacte foarte bune. La nivel de artiști internaționali, în înțelegerea mainstream, adică oameni care cântă în engleză și sunt mainstream music, avem discuții, încă nu avem nimic semnat, dar sunt discuții foarte avansate, deja discuții, unele dintre ele a 4-a, a 5-a întâlnire, lucrurile intră în concret și ne așteptăm ca anul ăsta să avem niște artiști de primă clasă semnați. Câți, care, nu pot momentan să spun, dar cu siguranță vom avea anul acesta niște artiști internaționali semnați. Și uite, aici mai e o întrebare și pe chat, dacă aveți și Coreea luată în calcul. Momentan nu. Știu că acolo este foarte multă atracțiune pe tot ce înseamnă cripto și știu că din punct de vedere al muzicii în general, BTS a fost cea mai de succes trupă la nivel internațional.
și K-pop în general este extraordinar de inovator și se folosește de tool-uri precum NFT-urile, tokenizare și mai departe. Cu siguranță Asia de Est, nu numai Coreea de Sud, dar și Japonia și chiar și China sunt de prim rang pentru noi și o să le abordăm în 2023. Dar momentan am mers mai, să spunem, mai aproape de casă. Pot să vă spun că următoarea piață unde o să abordăm masiv artiști după Turcia o să fie Ungaria, unde iarăși din structura echipei noastre avem oameni care au o conexiune foarte bună în piața din Ungaria și n-am niciun secret. La noi în echipă este Aranca Tokac, care este Head of Recruitment la Untold și ea, evident, fiind de naționalitate, de etnie maghiară, are conexiuni foarte bune în scena muzicală din Ungaria. Scuze, încă o întrebare, dacă îi permis. Aveți care e criteriul după care faceți, alegerile respective cu artiștii? Că mă gândesc că aveți niște resurse care totuși sunt limitate și atunci trebuie să faceți un fel de departajare care să urmărească, nu știu ce urmărește până la urmă. Pot să spun eu. Da, aștept, nu știu. Păi, în primul rând, e, să spunem, de fapt, hai să o spun cât se poate de sincer. Mai întâi au fost cei mai apropiați de cofondatori, adică fiind din industria muzicală, sunt oameni cu care lucrează de ani de zile. Și a fost pur și simplu oameni apropiați din industria muzicală care au și talentul și resursele și pot să ofere și au un fanbase foarte mare, dar pur și simplu s-a nimerit să fie din apropiații industriei. Asta a fost, să spunem, imediat, așa, low-hanging fruit. După aia, clar, factorul de departajare, să spunem așa, mai tehnic, este reach-ul pe care îl are fiecare artist. Pentru că în funcție de reach-ul lui, și asta înseamnă following pe social media și prezență la concerte, îți poți da seama, este o unitate cât de cât obiectivă pentru a măsura dimensiunea unui artist, reach-ul său și following-ul său. Deci nu neapărat profitabilitatea lui, ci reach-ul lui, că prin asta practic voi vreți să vă și promovați într-un fel, nu? Da, pe partea de profitabilitate o să fie destul de mulți factori și în sine profitabilitatea tokenilor respectiv lansați o să devină, adică o să aibă niște date mult mai tangibile și cât se poate de transparente la ceva timp când încep să producă randamente. Adică nu o să poți să știi de la început, uite, ca să dau două exemple, cu totul că e folosesc doar ca exemplu, nu vreau să zic de niciunul dintre ei. Nu o să poți să știi de la început dacă tokenul lui Smiley sau tokenul lui Connector o să aibă mai mult succes. Plus că este foarte posibil, pur și simplu, o melodie de la unul dintre ei să aibă mult mai mult succes decât o melodie de la același om. Adică nici între piesele acelui și artist nu au toate același randament. Dacă este una foarte are foarte mult succes. Da. Deci cam asta o să fie. La început o să fie niște rough estimates. Da. Adrian, sunt artiști internaționali pentru care banii nu mai contează. La aceea cum ajungeți? Ce oferiți, nu știu, unui mare artist din SUA pentru care nu banii mai contează? Cum îi atrageți pe aceea? Deci sunt două metode, sunt două value propositions diferite pentru două categorii diferite de artiști. Pentru artiștii emergenți, aflați la început de drum, pe care și probabil investitorii ca voi, cei din această comunitate, vi doriți să descoperiți, aia sunt acele hidden gems. Dacă reușești să găsești un hidden gem, investești în el când este, din punct de vedere a percepției publice, nu e nimeni, și ajunge faimos. Și acolo este cel mai mare upsale, acolo se produce cea mai mare profitabilitate. Ceilalți artiști consacrați sunt blue chip-urile, să zic. Adică te aștepți să existe o anumită trasabilitate, să existe un anumit traseu cât de cât stabil și ascendent în evoluția unor artiști cât de cât consacrați. Și acolo sunt investiții cu risc mai mic și clar cu poate un upsell mai mic. Sau poate la fel de mare, dar oricum niciun caz la fel de mare ca unul care îl iei de la zero și ai noroc cu el. Bun. Acum, revenind la întrebarea ta, value proposition-ul pentru cei care sunt consacrați e mai puțin banii pe care îi obțin upfront, pentru că majoritatea au bani.
Pe ei interesează altceva, interesează să-și crească engagement în comunitate. În comunitățile lor, care sunt comunități de 1 milion, 2 milioane, 5 milioane de follower pe Instagram, pe Facebook, pe TikTok, unde mai ai following, cele mai mari rate de engagement cred că sunt maxim 5% pe social media. Și asta înseamnă că ei nu reușesc să-și facă un engagement cu propriilor comunitate. Noi avem un model economic. Noi spunem consume art to earn. Ce înseamnă? Dacă o persoană investește în opera unui artist preferat, chiar și 0,01%, în momentul respectiv are un stimulant direct să se uite la respectivul clip pe YouTube care îi produce trafic, să asculte melodia respectivă pe Spotify, să o dea share la prieten, să se laude cu faptul că deține 0,01% din piesa asta. All in all, să crească foarte mult engagement-ul. Bineînțeles că au skin in the game, scuze de împiedică. Au skin in the game, da, exact asta e ideea. Da. Corect, m-am exprimat, scuze, prea lung. Deci au skin in the game. Și atunci mă aștept ca engagement rate-ul să crească dramatic. Să discutăm de engagement rate cu 2 cifre procentual din cât au ei total following-ul. Și asta pentru ei înseamnă mai mult merch sold, mai mult revenue pe piesa respectivă. Și dacă ei câștigă mai mult, și cei care au investit în ei câștigă mai mult. Adică este un win-win. Pur și simplu cașcavalul se mărește. Și tu ai o părticică din cașcavalul respectiv dacă ai investit în artistul respectiv. Poftim? Nu am înțeles întrebarea. George? Cred că uite să pună pe mute. Da, hai că îl punem ca să nu întrerupem. Uite, mai era o întrebare aici, Adrian, pe chat. De fapt, le-am combinat. Ce considerați un artist? Adică aveți vreun talent pe care nu-l puneți niciodată pe site? Adică am văzut și aici, dacă, nu știu, ar fi un artist care vrea să scoată, nu știu, NFT-uri cu Eva Ken sau cu Măruță, sau vor fi doar din segmentul muzical sau vor fi și alte tipuri de artiști? Am primit din mai multe unghiuri întrebări similare și o să încerc să răspund din mai multe unghiuri. Pe de o parte, nu o să avem adult content pe site. Okay. Nu eliminăm posibilitatea ca pe viitor să existe o divizie specializată pe zona asta, pentru că pe urmă tot content creation este și aia. Dar cu siguranță nu o bună perioadă, pentru că mi se pare că ar strica identitatea brandului. Suntem un proiect pentru creator la modul general și din păcate când permiți genul ăsta de not safe for work content, cam devii asociat cu chestia aia. Adică ți se pune o patalama și de asta nu o să avem adult content și adult content creators pe site. Unul la mână, doi la mână, deși asta s-ar putea să fie un pic controversat, nu o să oprim niciun stil muzical în a se lansa. Și aici puteți să fiți printre rânduri ce vreți. Deci poate fi toate stilurile muzicale posibile. Adică și manele și exact. Dacă e să vorbim așa. Doar că artiștii pe care noi îi aducem în etapa inițială sunt cei cu care am lucrat noi. Și it just so happened că nu am lucrat cu cântăreți de manele. Dar dacă pe viitor vor vrea să vină cântăreți de manele la noi pe platformă, cu mare drag trec prin acest proces de onboarding la fel de serios pentru toată lumea. Uite, mai e o întrebare. Nu știu, un user a auzit că staking pool-ul s-a schimbat de la 50 de ani la 10 ani. Considerați o schimbare bună sau ai făcut-o doar să dea mai bine așa pentru a fost marketing? O discuție. Nu, a fost o discuție internă destul de serioasă dacă să schimbăm staking pool-ul de la 50 de ani la 10 ani. Să spun și de ce l-am gândit, că eu am făcut tokenomics-urile. De ce m-am gândit inițial la 50 de ani, scuze? Era din două motive. Unul era să spunem mai degrabă de afinitate culturală. Vreau să mergem pe o idee similară cu felul în care este gândit halving-ul de la Bitcoin, care oricum are o schemă de 100 de ani. Deci am zis, hai să arătăm și noi long-term vision, povestea asta. Dar după aia am stat și m-am gândit că totuși este un pic cam intangibil, adică oamenii nu gândesc în termen de 50 de ani, este too far out. Și atunci am pus totuși ceva care să fie long-term, dar să fie mai rezonabil, și anume 10 ani.
Și a mai fost o modificare pentru cei care sunt atenți la genul ăsta de lucruri. Am mărit pool-ul de staking de la 39,8% la 50%. Și motivul pentru care l-am mărit este pentru că am scăzut din dimensiunea rundei publice. Am scăzut din dimensiunea rundei publice pentru că avem o tracțiune atât de mare pe token și prețul de listare care, să spunem, ni s-a confirmat interesul de cumpărare la respectivul preț, ne satisface nevoile de dezvoltare și ce nevoi financiare mai aveam noi. Cu alte cuvinte, nu mai avem nevoie să mai ridicăm atât de mulți bani. Deci am putut să mai trimitem niște bani la staking. Deci 50% din supply-ul vostru se vor duce înapoi către comunitate prin staking. Exact. Foarte tare. Și chiar mai e o chestie interesantă la staking, pentru că noi avem, până la urmă, o aplicație mobilă. Și în respectiva aplicație mobilă, tu ai un wallet pe care noi îl generăm, este un wallet custodian. Și respectiv wallet, bine, tu oricând poți să scoți tokenii din wallet-ul respectiv și să ți pui în wallet-ul tău. Dar noi funcționăm cu un hot wallet la fel ca un exchange, ca Binance sau ca Coinbase, aceeași tehnologie. În respectivul wallet custodian, tu o să poți să faci staking și dacă faci staking în aplicație peste o anumită dimensiune care este $500 la un utilizator / investitor și peste 5.000 ca artist, tu ai niște extra beneficii. Partea interesantă este că e vorba doar de staking, adică ai niște premium experiences fără să plătești în plus, doar stake-uiești. Poți oricând să faci un stake, dar dacă faci un stake, pierzi de premium experience. Deci am găsit în felul ăsta o metodă să stimulăm mai mult staking-ul. Foarte, foarte, foarte mișto și interesant. Uite, mai o întrebare, dacă veți implementa un ramp, un crypto fiat ramp pentru cei care nu sunt obișnuiți cu lumea cripto. Avem deja, nu, încă bridge-uri nu avem, dar avem deja ramp on fiat to crypto de la colegii de la Crypto Coin Pro. Deja este funcțional pentru pre-sale și o să fie funcțional și pentru product. Și s-ar putea chiar să lucrăm cu mai multe rampe, vedem în funcție de jurisdicție, diverse detalii, dar vom avea cel puțin o rampă de fiat to crypto și de asemenea... Da. Scuze de întrerupere, dar continuă. Dacă aveți și alte, nu știu, dacă aveți alte blockchain-uri în minte pentru viitor sau dacă vreți să vă extindeți eu spune că da. Alte rețele. Momentan nu este nimic asumat oficial în roadmap, pot să zic așa, în exclusivitate, niște lucruri la care ne-am gândit. Nu am încă un timeline pentru ele, dar ne-am gândit foarte serios la nu să construim noi bridge-uri, ci să folosim niște bridge-uri deja existente. În primul și în primul rând pentru că discutăm tot de EVM compatible, aceeași tehnologie în Solidity. Cel mai probabil când o să fie Ethereum 2.0, eu cred că o bună parte din token o să mutăm pe Ethereum 2.0. Noi acum suntem pe BNB, sincer să fiu, suntem pe BNB pentru că e mai mic gas fee. Dar cu Ethereum 2.0, dacă o să fie Proof of Stake, atunci mă aștept foarte multe proiecte să se mute înapoi pe Ethereum. Și deși nu pot să... Adică asta ce puțin e o idee. Ne-am gândit la asta. Deci probabil că un bridge Ethereum. Asta unul la mână. Doi la mână, Elrond. De ce? Pentru că este o comunitate foarte mare în România și se va cere. Acolo, sigur, iarăși nu pot să dau un termen exact, este doar o idee la care ne gândim serios, pentru că există o problemă de incompatibilitate tehnică, una e Rust, una e Solidity. Dar este ceva la care ne gândim serios, deci cam asta ar fi. Și, last but not least, Polygon. La Polygon e un pic altă poveste. Felul în care avem noi gândit sistemul acesta de deployment de tokeni în interiorul aplicației, o să facem în pași. La început, RST-urile o să fie niște unități scripturale într-o bază de date, adică CLP-ul este singurul token de utilitate. RST-urile sunt niște unități scripturale. Ca să transparentizăm procesul, o să andocăm la un moment dat respectivele toate logurile bazei de date într-un public blockchain și pe termen lung ne dorim să facem o descentralizare totală și atunci RST-urile să fie standalone tokens, probabil pe Polygon sau pe un alt high volume blockchain. Principala problemă, un layer 2, pentru că principala problemă pentru care n-am făcut asta de la început
Pe lângă vulnerabilități de cybersecurity, este problema cu gazul. Gândește-te că dacă vinzi tokeni, să zicem că o să fie artiști care o să facă un fundraise de 10.000 de euro și la 10.000 de euro poate că vrei să dai un token pe 3 lei, pe 4 lei pe token. Și dacă ai tokenul de 3 lei, 4 lei și te trezești că vrei să tranzacți, e și tu un token. Știi? Și gas fee-ul este 5 lei. Nu, atunci nu merită. Exact. Nu are sens economic, normal. Aveți nevoie și tocmai de asta le-am făcut inițial așa și încetul cu încetul o să le descentralizăm și pe măsură ce facem asta, atunci o să ne uităm foarte serios și la Polygon sau un alt layer 2 cu tracțiune. Deci cam asta ar fi potențiale bridge-uri pe viitor. Back to Ethereum, Polygon și Elrond. Poate să fie și altele, poate să apară și altele, you never know. Sigur, nu știu dacă aveți în vedere layer 2, nu știu, Optimism, Arbitrum, care toți sunt pentru Ethereum și care sunt top-notch și vor fi, personal cred că vor fi folosite foarte mult în viitor, mai ales pentru că ajută la scalarea Ethereum. Polygonul are foarte multă tracțiune în ultima vreme. Da, pentru că o să bage și zero knowledge proofs și chiar sunt foarte tari și cei de la Polygon. Te mai o întrebare aici, dacă aplicația va fi PVA ready, Progressive Web App. Mă tem că din păcate s-ar putea nivelul ăsta de întrebare tehnică să mă depășească. Din câte știu eu, Progressive Web App înseamnă o formă de a simula un comportament de aplicație, dar de fapt este ca și cum ar fi simulezi o pagină de browser într-o aplicație mobilă. Da. Bun. Cred că la asta nu, o să fie aplicații native. Va fi standalone aplicație de mobil, nu va fi un browser, un link către aplicație. Exact. Și cred că merită, de-aia spus cuvântul în mod explicit nativ, adică nu discutăm de o tehnologie cross-platform cum este React Native, care e foarte bună, dar are ceva limitări. Și discutăm de Swift și de Kotlin. Deci nativ. Nativ mobile direct. Cred că cam astea sunt întrebările pe care le-am văzut pe chat. Sper că n-am omis ceva. Hai să mai luăm o întrebare, dacă mai avem o întrebare din... Uite, mai văzut eu una în comunitate aici. Sigur. Ce metode aveți de a combate inflația metodei sau măcar să țineți sub control? Eu cred că oarecum am răspuns tangențial. Asta am răspuns și eu, că va fi deflaționar și am zis să nu mai repet întrebarea. Dacă vrei să mai răspunzi încă o dată... Nu. Dacă s-a transmis mesajul bine. Da. Mai avem o întrebare sau dacă vreți să încheiem, dacă mai sunt întrebări? Dacă mai sunt întrebări, chiar dacă nu sunt acum, eu chiar vreau să spun asta, vă aștept cu mare drag. Deci, în primul rând, mulțumesc foarte mult de hosting și că ne-ați primit la voi în comunitate și m-am simțit super. Mulțumim și noi pentru prezență și chiar o să îndrumăm și comunitatea noastră să intre la voi pe Telegram, să vă frice la cap cu întrebările. Asta vreau să zic și eu. Să fie activ. Și în Discord și în Telegram. Noi avem și Discord. Discordul găsiți imediat cum intrați pe site pe clapper.com. Avem un mare banner cu Join Discord. Ne place să fim pe Discord, că e mai flexibil ca tool. Dar de asemenea, evident, nu ne neglijăm comunitatea de Telegram. Avem Telegram și în română, Telegram și în engleză. Și cu mare drag vă așteptăm pe Clapper. Păi cam asta ar fi. Mulțumim mult, Adrian. Cred că mai vrea cineva să zică ceva. Nu, atât. Am vrut să spun și eu mulțumim pentru prezentarea proiectului, pentru tot ce s-a prezentat în această seară. Înainte de a încheia pe această sesiune, doresc ca să aduc aminte faptul că și tu poți deveni partener de afacere al idolului tău, al artistului tău, poți susține artiștii sau să-și producă operele respective. Cum? Finanțându-i prin acest proiect. Mai multe informații, așa cum a zis și Adrian, de pe site-ul lor sau de pe canalele lor de Discord. Cam aceasta a fost sesiunea din seara aceasta. Mulțumim frumos că ați fost alături de noi. O seară frumoasă! Ok. Seară faină tuturor și thanks for joining. Mulțumesc mult!
Seara faină, ceau! Mulțumim, la revedere, sănătate! Salut, salut!